Privet всем! Sunt Vladimir Putin, prietenii îmi zic domnul președinte și astăzi voi fi gazda voastră. Acum mulți dintre voi veți crede că nu sunt cu adevărat eu, că e o farsă. Nu pot să vă zic decât blie. Just look in my eyes and you will see Russian paradise. Spasibo. Acum că v-am convins, să trecem la lucruri cu adevărat importante. Vedeți voi, prin natura muncii mele, eu am mulți prieteni care au mulți prieteni care vă cunosc pe voi. Așa că m-am decis să aduc puțină corectitudine și să vă las și pe voi să mă cunoașteți pe mine. În felul acesta vom deveni foarte buni tovarăși. Prieteni vreau să zic. M-am născut pe 7 octombrie 1952 în fostul oraș Leningrad, actualul Sankt Petersburg, viitor Putinville. Mama lucra într-o fabrică, iar tata militar pe submarin. În timpul școlii gimnaziale eram considerat un copil problemă, de asta nu am putut fi acceptat în organizația de pionieri. Dar asta nu m-a afectat foarte mult și mi-am focusat energia învățând artele marțiale judo și sambo și am bătut pe toți cei ce aveau o problemă cu mine și pe cei cu care aveam eu o problemă, adică pe toată lumea. După terminarea liceului, m-am orientat către facultatea de drept în cadrul Universității de Stat din Leningrad, pe care am terminat-o în 1975 cu o teză despre politica SUA pe continentul african. Pe atunci SUA era inamicul nostru numărul 1, deci vă dați seama cât de ușor a fost să-mi fac teza. După facultate am fost recrutat de KGB în serviciul de contraspionaj, adică urmăream străinii din Rusia să nu fie vreun spion printre ei. Dar pentru că eram al naibii de bun, am fost mutat în serviciul de inteligență și mai târziu, între 1985 și 1990, m-au trimis în Republica Democrată Germană pentru culegerea de informații. Anii au trecut, comunismul în Europa s-a prăbușit și eu m-am întors în Leningrad ca să lucrez la Facultatea de Relații Internaționale ca supraveghetor al studenților și recruților. Dar am demisionat apoi pe 20 august în 1991, la doar 2 zile după lovitura de stat împotriva lui Mihail Gorbaciov. Intrasem în vremuri noi în care nu era cel mai bun lucru pentru mine să rămân informator comunist. Așa că m-am reprofilat rapid spre politica democratică. Am fost consilier al primarului din Sankt Petersburg, șef de filială al Partidului de Guvernământ, șef al Consiliului Consultativ, viceprimar și multe altele. Încetul cu încetul am reușit să-mi fac cunoscut numele în cercurile înalte ale vremii respective. Devenind cunoscut, mi-am primit porția de piedici și acuze, unele fondate, altele nefondate, însă am reușit să trec cu succes peste toate, ba chiar să devin prim-ministru în august 1999. Impunerea și aplicarea de legi, precum și felul în care abordasem războiul cecen, mi-au crescut considerabil popularitatea în rândul oamenilor de rând, iar după demisia lui Boris Elțin, devenisem președinte interimar al Rusiei. Din nou, asta a sporit și mai mult popularitatea mea în ochii poporului. Astfel, pe 26 martie 2000, nu doar că am fost ales președinte cu drepturi depline, dar am obținut și majoritate în Duma de Stat, adică în Parlament. Pe scurt, acela a fost momentul în care eu, Vladimir Putin, am devenit cel mai mare și mai tare din parcare. Tot ce voiam eu și decideam eu era lege, nimeni nu se putea opune. Având atâta putere, aș fi putut conduce mama Rusie ca un tiran. Însă am ales să mă ocup în mod special de ridicarea nivelului de trai, a economiei și atragerea de investitori și susținători, iar după atentatele teroriste din 11 septembrie 2001 de la New York, am creat și o alianță cu puterile occidentale, pornind astfel la luptă împotriva terorismului occidental. Astfel, am început să fiu apreciat și la nivel global pentru stabilitate și reducerea drastică a corupției din Rusia. Deși devenisem un lider apreciat, cei de la Uniunea Europeană au decis să nu mă întrebe și pe mine dacă sunt sau nu de acord cu admiterea României și a Bulgariei. Așa că m-am supărat pe toți și un an mai târziu, în timpul summitului NATO ținut în București, am dat câteva telefoane stânga-dreapta și nu am lăsat ca Georgia și Ucraina să devină membre NATO. UE a luat România și Bulgaria, NATO voia Georgia și Ucraina, iar eu cu ce mai rămâneam? Ajungem în anul 2004 când, pentru că oamenii mă plăceau, m-au reales președinte al lor și din nou am obținut majoritate în Duma de Stat. Fiind în continuare de Supreme Leader of Russia, am continuat să dau legi în stânga și în dreapta, nu avea cine să mi se opună și am reușit astfel să ridic prin proiecte naționale sistemele de sănătate, educație și agricultură.
În acest fel am reușit ușor să ridic speranța de viață și natalitatea care erau prăbușite după căderea URSS-ului. Trec anii, îmi expiră cel de-al doilea mandat prezidențial, iar Constituția de pe atunci nu îmi permitea să candidez din nou. Așa că l-am promovat publicului pe Dmitri Medvedev, un băiat de treabă, care în a doua lui zi de președinție m-a numit pe mine prim-ministru. Așa am reușit să mențin în continuare supremația partidului meu și să îmi pot vedea în continuare liniștit de treaba ce o începusem. În septembrie 2011, la Congresul Rusiei Unite de la Moscova, congresul partidului meu, cel de care vă ziceam că domina politica din Rusia, Medvedev, o bomboană de băiat, a propus modificarea Constituției pentru ca eu să pot candida din nou la următoarele alegeri din 2012. Zis și făcut. Oamenii au protestat, occidentalii s-au răsculat, dar KSF n-ai KSF. S-a votat democratic, s-a votat. Am reluat frâiele Rusiei, deși haterii vor spune că am fraudat alegerile. Cei 6 ani din al treilea mandat au trecut rapid, parcă nici nu i-am simțit. Am avut timp doar să restructurez și să modernizez armata, să anexez Crimea, să îi supăr pe ucrainieni că le-am invadat țara, să sperii Europa că poate dau startul la al treilea război mondial și să intervin în războiul civil din Siria în 2015 la cererea președintelui Bashar al-Assad, ce avea mici probleme cu grupurile rebele și jihadiste. În sfârșit, ajungem și la cel de-al patrulea meu mandat, cel din prezent, pe care l-am câștigat cu peste 76% din voturile populației. Din nou, haters gonna hate. O să ziceți că sigur am fraudat alegerile din nou, însă eu vă zic atât, nu am fraudat nimica. Sper că v-am convins. Vestea proastă însă este că, după cum specifică în Constituție, nu pot avea mai mult de 4 mandate. Dar, dacă Congresul Rusiei Unite va decide și va vota în mod absolut democratic modificarea Constituției, din nou, încât eu să mai pot avea încă 2-3 mandate, cine sunt eu să mă opun voinței statului? Asta a fost o scurtă privire asupra vieții mele. Am zis că pentru a deveni tovarăș trebuie să ne cunoaștem un pic. Un pic v-am și spus despre mine, vă e de ajuns atât. În caz că vă întrebați cum de știu atât de bine limba română, nu vă mai întrebați, nu vă ajută pe voi aceste detalii. Da, svidania!